Bună și bine te-am găsit la Legea Atracției! Astăzi vreau să vorbim despre esenieni și despre cele 7 oglinzi eseniene. Nu vreau să abordăm acest subiect doar din punct de vedere teoretic, să o enumerăm și să definim aceste 7 oglinzi, ci aș vrea să vedem cum putem să aplicăm înțelepciunea esenienilor în viețile noastre. Astfel m-am gândit ca în fața fiecăreia dintre cele 7 oglinzi să ne punem cel puțin o întrebare și să ne dăm răspuns. Esenienii au trăit la mijlocul secolului al II-lea, înaintea erei noastre. Despre ei știm mai multe, odată cu descoperirea manuscriselor de la Marea Moartă din anul 1947. Se pare că aceste manuscrise au aparținut esenienilor. S-a scris foarte mult despre esenieni și în Antichitate, cele mai elocvente dintre scrieri fiind cele ale lui Pliniu cel Bătrân și ale lui Filon din Alexandria. Aceștia trăiau în grupări izolate de tip monastic. Chiar și în zilele noastre sunt aceste grupări ale acelora care se declară descendența esenienilor. Mulți dintre aceștia susțin că Biblia și alte scrieri canonice au fost modificate prin traducere în mod intenționat ca să li se schimbe sensul. Dar nu ne vom opri în acest punct asupra acestor aspecte, ci ne vom concentra atenția asupra celor 7 oglinzi eseniene. Vorbim despre oglinzile eseniene, vorbim despre noi, despre univers și despre vibrația iubirii. Suntem parte integrată în acest univers și este guvernat de o lege a oglindirii. Foarte multe dintre înțelepciunile vechi, mai nou, sunt explicate prin intermediul științei. Am auzit și noi de noile teorii ale fizicii cuantice, conform cărora universul liniar, newtonian, mecanicist, se transformă într-un univers elastic al tuturor posibilităților. Universul este privit ca o hologramă în care fiecare parte reflectă întregul. Astfel, universul holografic este marea noastră oglindă. Și uite așa, în fiecare dimineață când ne trezim și ne uităm în oglindă, de cele mai multe ori ne grăbim să ne proiectăm în acest univers liniar, mecanicist și uităm de dimensiunea spirituală, cuantică, pentru că suntem grăbiți, pur și simplu ignorăm, întoarcem spatele elegant tuturor posibilităților și ne înrolăm pe traiectoria noastră obișnuită în universul newtonian. Acest fapt ne demonstrează simplu esenienii prin cele 7 oglinzi. Prima dintre aceste oglinzi este oglinda momentului, cum sunt acum. Reflectă relațiile mele cu cei din jur. Există o forță în univers care va aduce în viețile noastre fix persoanele asemeni nouă. Este o vorbă din bătrâni, spunem cu cine te însoțești, ca să spun cine ești. Practic aceasta ne arată această oglindă. Mai mult de atât, ne arată că nu ne place să vedem la celălalt ceea ce se lăjuiește în noi. Cu puțină introspecție putem să facem curat, să reglăm în noi ceea ce nu vrem să mai vedem proiectat în afara noastră. Întrebarea pe care ne-o punem în fața acestei oglinzi este: de ce atrag întotdeauna acest fel de oameni în viața mea? În fața acestei oglinzi sunt importante toate emoțiile și trăirile pe care le avem. Potrivit legii atracției, suntem ceea ce gândim și simțim. Așa că dacă o să simțim frică, o să reflectăm frică și o să ne însoțim cu fricoșii. Dacă suntem furioși, o să reflectăm furie și o să avem parte de oameni furioși în viețile noastre. Sau la polul opus, dacă suntem iubire, o să reflectăm iubire și o să întâlnim oameni iubitori.
A doua oglindă este oglinda ce judec acum, reflectă modul în care ne raportăm la lumea exterioară. Ne arată optica, sistemul de valori, modul în care percepem lumea și modul în care ne percepem pe noi. Această oglindă ne arată că este bine să nu luăm lucrurile personal tot timpul, să nu fim reticenți în privința conceptelor care nu se încadrează în tiparul nostru mental. Ar fi bine să fim mai flexibili și să scăpăm de rigiditate. Așa cum spunea și filozoful Heraclit, Pantarei, totul curge, totul se transformă. Și în acest punct, dacă refuzăm să curgem și noi, să ne transformăm, să ne metamorfozăm, o să rămânem blocați, nu o să ținem pasul cu schimbarea și implicit o să fim frustrați și o să avem parte de acele sentimente negative care ne vor umbri tot timpul. În fața acestei oglinzi ne punem întrebarea de ce judec așa, de ce trebuie să am tot timpul dreptate. Ne-am învățat să judecăm oamenii conform sistemului de valori pe care ni le-am format în copilărie. Acum, adulți fiind, ar fi bine să revizuim toate aceste credințe și să vedem ce putem schimba ca să putem merge la următorul nivel și să nu rămânem blocați aici. Acea de-a treia oglindă este oglinda nostalgiei, a deprivării. Ce am pierdut, ce am lăsat în urmă, ce mi s-a luat. Aceasta este oglinda care reflectă traumele din copilărie, blocajele noastre în relațiile interumane. Ne confruntăm cu această oglindă când rămânem blocați în trecut, când rămânem blocați în relații bolnăvicioase cu persoane care, spre exemplu, nici nu mai sunt pe această lume sau vrem înapoi în viața noastră un fost partener de care ne-am atașat foarte mult și ținem cu orice preț să-l proiectăm în viața noastră în prezent. Mirajul acestei oglinzi este dat de faptul acela, de senzația plăcută pe care o avem când ne simțim aproape de o persoană dragă. Există o interconectivitate între traumele copilăriei și problemele pe care le avem în relațiile cu ceilalți. În cele mai multe dintre cazuri este vorba despre trauma de abandon. Întrebările posibile în fața acestei oglinzi sunt: de ce mă ancorez în trecut? De ce m-am simțit sau când m-am simțit abandonat în copilărie? Și ce nu am interior încât vreau să găsesc la celălalt, nu-l las deloc să plece? Oglinda numărul 4 este oglinda obsesiilor și a tuturor dependențelor noastre. Această oglindă ne arată comportamentele obsesiv-compulsive și dependențele pe care le avem. Nu este vorba doar de acele dependențe precum tutun, alcool, sex, mâncare, stupefiante, cum am fi tentat să credem în primă instanță. Pornim de la dependențe mult mai complexe, cum ar fi nevoia de control, dependența de o persoană sau dependența de a fi într-un fel, de a rămâne ancorați într-un tipar interior pe care nu schimbăm niciodată. Nevoia de control de obicei ne îndepărtează de tot ceea ce iubim în viețile noastre. Întrebările pe care ni le putem pune în fața acestei oglinzi sunt: de ce simt nevoia de control? De ce nu pot să exersez detașarea? Și de ce nu pot să schimb nimic la mine? Oglinda numărul 5 este oglinda ancestrală, oglinda care reflectă relațiile mele cu Universul, divinitatea și cu părinții. Aceasta este oglinda oglinda prin care am venit aici. Reflectă așteptările pe care le avem de la divinitate, de la Univers și de la părinții noștri.
Trebuie să vindecăm relațiile cu părinții și să nu fim niciodată ostili universului, să nu fim ostili divinității. Aici poate să intre acea obsesie că universul, că divinitatea ne judecă și mai intră și acea eternă neiertare față de părinții noștri. Nu reușim niciodată să iertăm. Întrebările la care ar trebui să ne răspundem în fața acestei oglinzi ar fi cum îmi tratez părinții, i-am iertat sau nu, au greșit cu ceva față de mine și ce așteptări am de la univers și de la divinitate. Oglinda numărul 6 se numește oglinda neagră a sufletului. Este o oglindă profundă. Eu îi mai zic oglinda războinicului tăcut. Universul ne arată prin această oglindă că avem foarte multă putere, că avem resurse interioare foarte multe și putem să depășim extrem de multe provocări în viață. Este vorba de un test pe care Universul, divinitatea, ni-l dă la un moment dat în viață ca să putem să trecem la un nivel spiritual superior. Spre exemplu, avem niște accidente groaznice și ne scoate de pe traiectoria noastră. Prin acest fapt vom fi scoși de pe traiectoria noastră obișnuită și proiectați deja în altă dimensiune și forțat o să trecem la un alt nivel spiritual. Întrebarea pe care ne-o punem în fața acestei oglinzi este de ce trebuie să mă victimizez și de ce nu învăț din situațiile dificile din viața mea. Oglinda numărul 7 este oglinda a ceea ce sunt de fapt. Se mai numește și oglinda măștilor. Această oglindă ne arată, ne scoate la iveală acele comportamente superficiale pe care le adoptăm de cele mai multe ori doar ca să dăm bine într-un context social. Spre exemplu, suntem sociabili, avem mulți prieteni, dar nu ne simțim confortabili în interior cu acest lucru. Oglinda 7 se leagă foarte mult de oglinda 2. După cum am zis, oglinda 2 ține de ceea ce judecăm, de sistemul de judecăți și prejudecăți. Și putem să rămânem înțepeniți aici, în acest context al judecăților, când universul ne scoate în față întotdeauna repetat situații, oameni și lucruri de judecat în același fel. Sau la alt nivel, oglinda 7 este strânsă legătură cu oglinda 4. Spre exemplu, atunci când e vorba de o iubire neîmpărtășită, când facem pe plac cuiva ca să intrăm în grație și nu vrem să vedem adevărul. Întrebările care apar în fața acestei oglinzi sunt de ce vreau să mă mint, de ce vreau să fiu altcineva. Practic, în această oglindă ne reflectăm, cum am zis, cu totul. E ceea ce suntem de fapt, implicit conștientul și inconștientul. De aceea este o oglindă extrem de puternică. Ea reflectă unde ne aflăm noi în acest moment pe scara aceasta evoluției spirituale.